Salut și bine m-am găsit la un nou vlog. Aici sunt cu fratele meu, uitați. Și astăzi jucăm un match de Rivals, uitați. Uitați-l. Ziceți, Antonio, de ce nu vorbești cu el? Pentru că nu-mi dă, cum se zice, nu-mi dă voie să filmez. Da, nu-mi dă voie să filmez. Nu știu de ce. Nu știu, chiar pe bune, nu știu. Dacă știam, îl băgam aici. Dar nu mă lasă, asta-i treaba mea. Chetana! Le-am chetana! Stai să-mi brăcălea pe la spate. Ați văzut cum i-am dat? Talent, bă! Îl aud. Mamă, ce prostie. De ce stă pe loc? O șumadă! Scuze. Cum se zice? Mai pierdem, mai câștigăm, știți? Dar sper că trebuie mai mult ca de mult. Da, am toate armele. Suntem pe privat și avem toate armele. Că dacă suntem public, cum se zice, n-avem toate armele și eu am arme proaste. Prostești. Scuze că am zis așa, scuze, îmi pare rău, îmi pare foarte rău. Scuze, n-am făcut. Vorbe urâte. Nu, mai pierdem, mai câștigăm, nu are nimica. Nu are nimica, mai pierdem, mai câștigăm și noi. Toată ziua câștigăm noi. Deci, pe aici, uite, l-am văzut. Nu știu, scrieți bine în comentarii dacă l-ați văzut. Și dați un like cât mai repede. Este bun, dar nu atât de bun cum credeam, știi? Dar el e mai bun cu sniperul decât cu mine. Yes! Mai dădem un match. Mai dădem un match. Mai dădem un match. Că toate țolele le am pentru voi. Că eu nu mai pot de bun. Dublu match. Mamă, dar unde-i batul ăsta? Deci tu dacă da... Nu mai zic la... Taxilului. Nu mai știu să vorbesc. Băi! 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 Yes! Sunt prea bun! Mă duc încolo de ce singură. La spate. Ce costă? E
scos du-te pe nu știu cum să zic aici. Let's go! Dăm încolo. Am văzut. Deci pe harta asta sunt foarte bune. Dar nu știu cum vedeți voi de e în breakcoms. Unde te-ai pus? Unde? Aha. Nu supărați, dragele, că vă dăm... Pâine. Scutul. A luat shotgun. Fiți atent. A luat sniper. Fiți atent. Let's go! Mamă, nu vine secret! What the fuck, am câștigat așa de mult! Cam acesta a fost vlogul, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, apăsați pe butonul de like, de subscribe și de clopoțel. Eu vă pup, pa, pa!